E cu camera. Da, dacă în cameră ce-a făcut. Deci aveai firmă. Avem firmă Europa, care avem o licență. Dar înainte licență se dă eu la aici, la Ministerul Economiei. Și avem 4 milioane de dolari. Dar de unde aveți să bani? Nu avem eu bani, avem făcut contracte cu Vezuc în România, din Ucraina, din țările Baltice și din Rusia. Mare. Și știi, vă două luni de zile, poliția la... Și încă erau bieți. Unul spune... Cam în ce an se întâmplă asta? E, lângă 2000. Aia, de atât așa ai uitat, s-a aproape 20 de ani. Nu, dar... Unul ciorbe și unul rumeanță. Dar oricum, nu ei decideau, eu... L-am oprit, eu nici m-a arestat, copilul s-a spărit. Seara m-a luat mai de luță și m-a mai fermat și m-a s-o petrec. Ei m-a arestat, m-a acolo și m-a duce aici la... Nu m-a să formas la noi Interpol, la etajul 2, la Ministerul Interne, când intră în stângă. Ei, după aceea, mă, într-o parte, alta, mă, mai nu înțelegeam. Și apoi început de-am, mai fac niște firme pe firma aceea, factura de transport, mă trăie unul. Când m-am mai intrat în bandiți este anii 90 cu niște bani. Bun, trebuie să am făcut un contract cu o firmă să iau niște bani. Dar din, mai întâi toate m-a băgat un băiet la unul bache din Elovin, un mare bandit, dintre care eu nu vreau să nu cred în Mursache, în doamna. L-a apărat e bandit cel. Lui spune, mă pare mi se că Andrei Boștovoi. De așa le era Andrei Boștovoi. Aveți deputat în Parlament, fost. Păi acela a fost secret, acela era bancherul lui ăsta, lui Baciu. Dar Baciu lucra un fel de ajutor la... În poliție, Baciu? Hă? Baciu, polițist? Nu, nu știu ce-a fost. Mai scurt, nu, nu. Și era, ei lucrau la ăsta, cum ar cheamă, State. A fost voi lucrat la State, știu. Da, și așa l-am tot la State lucrat, amândoi. Și pentru un prieten meu s-a dâns, spus eu, mă ajut, eu scot 15.000 de dolari din București. Păi, zic, dar faci în omenie. Nu au scos nici aceea și încă m-a băgat mine. Ne-am dus noi la bancă, facem contract și spune, dar trebuie să fac contract cu voi. Mâine vii, mă duc a doua zi bancă. La Victoria Bank? Nu, la Banca de Economie la 40.000. Ei, mai pe scurs, o trecut așa de timp, rog să mă târi. Mai bine, aici ăștia mă tot trăi după 4-5 ori. Odată ieși și faci. Mi-arată fotografii cu 4 arabe. Cine arată? Cine arată? La... Era un star și leitenant, dacă nu... Delievski, mi se pare că familie, dacă nu l-am uitat. Dar mi se pare că așa. Tânăr. Era la Interpol acolo, mă întreba. De-am a două ori, trei ori mă chema. Mi-arată pe și pe ăștia, nu știu. Și el, după ce s-a dus, eu i-am șterpelit de acolo și el fotografii. Să văd cine-s. Ei, mă duc, vin acasă, iar mă încep. Mă duc, scriu la Voronin, la șală, la șală, la fiecare și... Și 4 milioane, nimeni, nici un răspuns nu mi-a dat. M-am dus aici la Voronin, era unul... Nu știu, în familie, un, la dâns, un slugă de azi care puie. Un păsilier. Nu știu ce era el acolo, la etajul 2, care... Nu le-am zis așa la nimic. Mă, mai departe, trece timp, iar... Iar vine, o găsesc cu eu firma acolo în tot Europa, nu știu, mă târâi. Acele termine au început să mă târâi, să-mi iei casă. Și când am luat banii de la bancă, o femeie i-a spus lui Baciu, bă, nu te băga cu ăsta om, n-a să duci la cap. Dar de aia am vreo 30 de oameni, unde lucrau cu dânsul două, cum se numesc ăsta, care oficiază documente, cum se numesc? Notari. Ne-am dus la un notare să aici la fostul Tinătatul Biruință. Era una. Și am zis că nu, eu nu fac. Gata, eu cu tine nu mai vreau să Vidrașcu, Vidrașcu. Nu știu cum îi spune. O, doamnă, așa. Dar nu, eu nu vreau să fac, nu fac nimic. Ne-am dus la botanică, la alta, au făcut hârtie și am dus. Intrat. Nu, dar nu m-am gândit deodată. Ce hârtie? O procură ceva? O procură. Nu, că am pus în gaj. Nu știu, acolo, nu mai țin minte, dar contractul de sine. Ai pus în gaj casa? Casa. Dar am pus și pe document scris, o jumătate din casa mea. Dar eu avem o doime cu altă parte cu fratele. Și avem jumătate de casa lui și casa mea. Înțelegi? Când mă duc, ai, de-aia îmi ia toată casa. Mă zic, 24.000 trebuie să vă dau. Nu, 50.000, bun, să vă le dau. Nu știu cine l-a găsit. Un avocat care e cu fratele, o lucrase, probabil că el a fost amestecat în
rivalizarea Benz și Găgăuz Bac, care un Găgăuz, nu mai țin minte numele lui, dar eu am înțeles la altfel lucruri. Din banca de economie, nu găsim fratele și se vândă lui. Vezi, tu nu te pregă, eu sunt băgat, nu fac alcool. Acasă unde s-a apă? Te muncești. Și a rămas fără. Cum? A rămas fără casă. Nu, mi-am scos. Unicul din 38 de oameni, numai eu mi-am scos. Restul a rămas cu chiloți. Numai chiloți. Am judecat sau cum? Da, m-am judecat 16 ani cu banca de economie și n-am primit niciodată. 16 ani. Și n-am hotărât nimic. Eu mă rog astea, fratele, asta, mai departe. Și mai pe scurt am făcut acolo, mi-a întors fratele casa. Când mă duc la bătăie, nu la bătăie, la cum sunt cadastru. Nu, la primărie găiești care cu finanțele, cum sunt. Organele astea financiare, oricum se mai numesc, unde e înregistrat, știi? Mă duc, băi, dar nu numai asta ai tu, mai încă e jumătate din casa lui frate. E zic, bun, mă duc, îmblu, caut tot documentele, vin peste o săptămână, nu, tu n-ai nimic. O ascunsă este, o scos termin. La primărie era numai casa, dar aici era și jumătate și la... Al lui frate jumătate? Da, aveam din casa lui frate jumătate, bine. Nu mai scurte, mă, probleme, tot nu am mai hotărât nimic. Și amu nu mai faci business, nu mai ai firmă? Nu mai am nici, am mai muncit, am... Că nu puteți face nimic. Și Bordoi mi-a spus că plăcat, nu unii spun ca așa, dar eu nu știu ce. Dar nimeni nu știe nimic. Dar ce m-a făcut? Că am dat toate hârtiile originale și ele mi le-au luat la centrul ăsta de corupție. Mm. De pe... Când îți dai drum de la Institutul de Medicină? CNA. Era atunci cel mai mare, fișorul cel mai mare căgăbist, care a reușit foarte mult moldoveni, cum îi spune lui, care am unul și tot unul lucrează, unul și face. Și el, șef, și el. Șef acolo era. A cine ea? Da, Mijinski, îmi spune. A, Mijinski, da, da. Mijinski. Așa un șef era, da. Și m-a trimis la un, am căzut dintre ei la un băiat normal. Următoile așa la noi, am mirit la un băiat al lui, care de pe tatăl îl știe. Așa era tot, un băiat normal, normal, și așa, nu, m-a spus, m-a dat la unul cu Adrian. Așa l-am zis, haide hârtie, dar și el, dar tu ai niște hârtie aici de litete și noi nu putem să facem. Uite, dă-i hârtie. Nu, du-te pe cea parte, că acolo este camera video și îți ia și pune documente. Dar eu prost, am pus documentele, le-am pus pe tete. Originale. Da. Și așa. Bun, dar de ce nu mi-ești Boștovoi, că e bandit Boștovoi? Bandit? El, pentru că el... Andrei Boștovoi. El era... Deputatul parlament, că așa se Boștovoi. El era lui ăsta, da. Apoi el a vrut stația lui ședea, dar și Baciu a fost amestecat. Cine? Baciu. Pe Baciu el așa l-a iertat stat. L-a iertat pe Baciu. Dar așa la mare un neam, nu știu și... Dar pe acolo era aplicat în stat. Era aplicat fișorul Boștovoi. Eu nu știu pe fișorul, tu nu. Eu știu pe Boștovoi. Dar Boștovoi era cu banii. El... Eu ce-am făcut? Eu am venit după mine. De original, dar eu zic nu. Eu aștept venit din bancă originală. Care, cum m-a mărs banii, un s-o dus, cum a venit, cum i-am dat, cum s-o dus. Și bani s-a spus, nu. Mai pe scurt, nu a putut nimeni, nu a hotărât nimic. S-a vrut după două ori să mă termin, dar nu. Cine s-a nindă de mine, eu nu știu de ce. Dar tăți s-a murit. Tăți s-a dus pe râp. Și nu le-am făcut nimic. Cum te numești, Mata? De ochi. Petru Gros. Petru Gros. Interesant.